Bună ziua! Bine ați venit la un joc de eliminare! Cum te simți și cum e seara? Cum a fost seara pe... Când ați câștigat? A fost foarte fain, am mâncat, ne-am distrat, am dansat și am venit la casă și am stat. Bine. Baftă să câștigați ambele echipe, atât vă doresc. Tu? Să vei aștept pentru ce jucăm. Și pentru mâncare. Mai bine. E foame sau mai supraviețuiți un pic? Mai puțin mai puțin. Bine. Tu? Ți-e foame? Nu. Nu ți-e foame, tu reziști cu foame, a? Zi puțin. Bine. Tu? Ce ai de zis și ceau? Am venit din nou, ieri am pierdut și acum am Astăzi jucați pentru eliminare, aveți grijă ce faceți până la 7, vă anunț, până la 7. Bine, să vedem. Astăzi jucați pentru legume! Să vină legumele! Mergi pe lângă ei să vadă. Și vii aici la cameră. Bine. Pune acolo, te rog. Bine. Ce să facă? Puteți să veniți să savurați un pic, să vă uitați. Chiar nu acum. Numai să ne uităm. Bine, arată foarte bine. Bine, faceți un minut pentru strategii. Eu cu Alex și tu cu... Sebastian. Andrei. Eu cu Marius. V-ați făcut alegerile? Dăm cu banul. Albaștri sunt desenul, roșu sunt ștersul. Să vedem. Aleg faimoșii. Faimoșii aleg. Aleg, Andrei. Andrei versus Sebastian. Sebastian. Să mergeți la start. Vă anunț, traseul este de fugă, numai de îndemânare. Atenție, start! Fuga amândoi are o viteză, Marius. O rămas cu 2-3 metri în spate și... Oh! Să vedem, a ieșit al lui Marius. Să vedem.